Bun găsit! Dragii mei, în cadrul acestei ediții am să discut aspectele celeste astrale ce vor avea loc în săptămâna, luni 26 februarie, duminică 3 martie 2024. Luni. Aspectul astral reprezentativ este oferit de trigonul lunii de pe Fecioară cu planeta Uranus de pe Taur. Această poziție astrologică ne vorbește de spontaneitate, inovativitate și dinamism. Berbec. Aveți parte de indicii ceva mai bune în planul sănătății. Relațiile cu colegii la job se vor arăta destul de pozitive. Când discutăm de bani, e foarte probabil să obțineți un câștig frumușel neașteptat. Taur. Veți avea parte de evenimente plăcute, delicate și gingașe în viața romantică. Este o zi prielnică chiar și pentru petreceri. Aștrii zilei vă arată și cumva mai neînfrânați, independenți și dinamici. Gemeni. Vi se preconizează o relaționare mai favorabilă cu femeile din familie. Per general, vi se arată o zi cu evenimente destul de neobișnuite, chiar curioase, însă de bun augur pentru interesele dumneavoastră. Rac. Veți comunica într-un mod mai natural, deschis și elocvent. Puteți primi și o veste destul de bună. Mai puteți obține și prietenia unei persoane ușor excentrice. Astfel vă arată și foarte visători, idealiști și originali. Leu. Vi se relevă o zi cu spor la bani. Totodată vă mai puteți descoperi, rafina sau potența și unele talente de ordin artistic sau sensibil. Vi se mai poate releva și o oportunitate mai specială de evoluție profesională. Fecioară. Vă veți arăta cumva mai emoționali, protectivi și senin sufletește. Vă puteți aștepta chiar și la posibilitatea unei călătorii neprevăzute anterior. Totodată vă puteți releva și cumva mai receptiv și inovativ sub raport intelectual. Balanță. Aștrii zilei vă prezintă cumva mai intuitivi, spirituali și chiar și misterioși. Este o zi bună pentru a vă pune la bătaie talentele de ordin creativ. Aveți parte și de un mic risc de accidente ceva mai ciudate, deci fiți mai atenți. Scorpion. Puteți câștiga prietenia unei femei mai în vârstă. Aveți parte de o zi prielnică și pentru afaceri, îndeosebi pentru acelea mai de nișă. În viața de cuplu puteți întâmpina unele evenimente mai speciale și inedite. Săgetător. Astfel vă relevă destul de popular și bine văzuți de către societate. Vi se mai preconizează și un bun succes în carieră. În planul sănătății puteți resimți o ameliorare semnificativă neașteptată. Capricorn. Aveți o zi fastă pentru studiu, evaluări și călătorii. Puteți primi și o veste bună despre sau de la o femeie mai înetată de pe alte meleaguri. În viața romantică vă puteți aștepta la unele ipostaze cumva mai năstrușnice și curioase. Vărsător. Puteți beneficia de un mic ajutor financiar bănesc. Vi se mai relevă și unele evenimente speciale în viața familială. Este o zi bună și pentru a aduce unele modificări radicale în cele ce țin de spațiul domestic. Pești. Vi se relevă o zi romantică, tandră și sensibilă în viața de cuplu. Relațiile generale cu cei din jur vor fi și acestea cumva mai gentile, amiabile și împlinitoare. Veți comunica și într-un mod cumva mai natural, degajat și hazliu. Marți. Unghiul astral esențial este redat de cuadratura lui Marte de pe Vărsător cu Jupiter de pe Taur. Această aspectare astrală ne vorbește de probleme cu legea, abuzuri și necinste. Berbec. Vă puteți ierta cu un amic relativ mai tânăr. Vi se mai preconizează și o tendință de risipă financiară semnificativă, deci fiți ceva mai calculați. Taur. Din nefericire vi se arată o zi chiar aspră în cele ce țin de profesie. Nu intrați în conflicte cu șefii. Vă mai puteți arăta și cumva mai egoiști, vanitoși și abuzivi, fiind necesar să vă reformați atitudinea. Gemeni. Vă poate parveni o veste rea despre sau de la un bărbat mai tânăr, de la mare distanță. Nu aveți o zi indicată nici pentru călătorii în străinătate. Feriți-vă, pe cât vă este cu putință, de excese. Rac. Aveți un risc chiar ridicat de accidente mai severe, deci fiți ceva mai prudenți. Un prieten mai influent și prestigios vă poate dezamăgi sever. Nu este o zi bună nici pentru a vă face mari planuri de viitor. Leu. Vi se preconizează o zi de foc în viața maritală. Fiți ceva mai atenți și în afaceri și la negocieri. Grijă și la un risc mai ridicat de conflicte cu persoane influente în plan social. Leu. Vi se preconizează o zi de foc în viața maritală. Fiți ceva mai atenți și în afaceri și la negocieri. Grijă și la un risc mai ridicat de conflicte cu persoane influente în plan social. Balanță.
vi se pot relefa unele pericole legate de proprii copii. Totodată fiți ceva mai calmi și înțelegători în relația cu persoana iubită. Vi se mai prezintă și un risc mai semnificativ de accidente, Scorpion. Vi se pot înfățișa unele necazuri importante legate de mediul familial. Totodată, vi se mai pot prezenta și unele stricăciuni legate de spațiul fizic al casei. În viața de cuplu, vi se pot relefa unele dezamăgiri teribile. Săgerător. Puteți lua unele decizii pripite și eronate. Fiți ceva mai blânzi, raționali și împăciuitori în comunicare, în discurs. La locul de muncă puteți întâmpina unele provocări chiar ample. Capricorn. Vi se preconizează un risc înalt de pierderi materiale. Mai puteți reflecta și niște carențe de competență. Totodată mai puteți avea parte și de unele probleme mai însemnate în dragoste. Vărsător. Astrele vă arată mai duri, impulsivi și irascibili. Puteți atrage unele energii chiar primejdioase asupra dumneavoastră. Mai puteți cunoaște și niște neînțelegeri mai mari în raport cu un bărbat cu autoritate din familie. Pești. Vi se pot releva unele riscuri însemnate în planul sănătății. Mai puteți atrage și dușmânia subtilă a unui bărbat mai tânăr. Optați și pentru mai multă onestitate și ponderație în comunicare, în discurs. Miercuri. Evenimentul astral central este redat de conjuncția lui Mercur cu Saturn de pe zodia peștilor. Acest marcaj astrologic ne vorbește de probleme de comunicare, greutăți la drum și vești rele. Berbec. Puteți reflecta o judecată cam înnegurată și pesimistă. Mai puteți atrage și dușmânia secretă a unei persoane mai în vârstă, inteligente. Grijă și cu sănătatea. Taur. Din nefericire, puteți cunoaște un conflict destul de supărător cu un prieten mai vechi, foarte isteț. Nu este o zi bună nici pentru planuri mari pe termen lung. Gemeni. Vi se pot relefa niște discuții chiar neplăcute cu superiorii de la job. Nu este o zi cu noroc nici pentru a lua decizii profesionale majore. Vi se mai prezintă și o potențială lezare a reputației. Rac. Din păcate, aveți o zi chiar contraindicată pentru călătorii mai lungi, în special când vine vorba de deplasări pe calea aerului. Aveți grijă și în relația cu străinii. Leu. Vi se înfățișează un risc chiar ridicat de accidente, în special de circulație, dar și legate de căsături, deci fiți mult mai prudenți. Nu vă îndatorați financiar major. Fecioară. Puteți avea parte de niște discuții cam urâte în viața de cuplu. Nu este o zi de succes nici pentru afaceri, negocieri și alte chestiuni ce țin de acte și de lege. Balanță. La job puteți întâmpina mici blocaje și neajunsuri. Fiți ceva mai rezervați și în relația cu colegii mai în vârstă. Atenție și la mici probleme de sănătate. Scorpion. În dragoste puteți cunoaște unele probleme de comunicare destul de ample. Totodată, în această zi vă puteți resimți și cumva mai puțin populari și voioși. Săgerător. Din nefericire, vi se relevă un risc ceva mai înalt de conflicte cu o persoană mai vârstnică din familie. Mai puteți resimți și o stare emoțională mai mohorâtă și negativistă. Capricorn. Aveți o zi mai puțin propice pentru studiu, evaluări și drumuri scurte. Mai puteți primi și o veste cam nefericită. Nu luați decizii importante în această zi. Vărsător. Din păcate, puteți avea parte de niște discuții chiar foarte neproductive legate de bani. Totodată, vă puteți arăta și cumva mai puțin capabili și competenți în această zi. Pești. Astrele vă relevă cumva mai triști, dificili și retrași. Este foarte important să încercați să vă mai echilibrați, cultivându-vă o stare mentală mult mai lucidă. Joi. Marcajul celest principal este redat de conjuncția Soarelui cu planeta Saturn de pe zodia peștilor. Acest eveniment astral ne vorbește de probleme, griji și pericole. Berbec. Un bărbat mai matur vă poate sabota pe ascuns. Fiți ceva mai atenți și când discutăm de afecțiuni cronice de sănătate. Totodată vi se mai relevă și o stare emoțională cumva mai neașezată și fragilă. Taur. Se prea poate să intrați în conflict cu un prieten mai matur. Nu aveți o zi fastă pentru mari întreprinderi de ordin social public. Planurile dumneavoastră de viitor pot cunoaște unele blocaje importante. Gemeni. Din nefericire, vi se preconizează o zi chiar turbulentă în planul carierei. Nu este o zi prielnică pentru a lua decizii profesionale majore. Totodată vi se mai relevă și o lezare când discutăm de imaginea dumneavoastră publică. Rac.
puteți primi o veste chiar neplăcută despre sau de la un bărbat mai vârstnic la mare distanță. Nu aveți o zi favorabilă pentru călătorii în străinătate. Căutați să fiți și cât mai onești, cinstiți și echitabili. Leu. Din păcate, vi se relevă un risc destul de înalt de accidente, așadar fiți ceva mai prudenți și precauți. Încercați și să nu vă îndatorați financiar prea semnificativ. Nu vă lăsați copleșiți de stări emoționale mai severe. Fecioară. Vi se preconizează unele evenimente cam supărătoare în viața de cuplu. Încercați să fiți ceva mai direcți, corecți și raționali în raport cu persoana iubită. Nu aveți o zi oportună nici pentru afaceri și treburi de ordin legal. Balanță. Din păcate, puteți resimți unele probleme de sănătate destul de grave. La locul de muncă puteți întâmpina unele divergențe serioase în relația cu un coleg mai matur, ori doar mai vechi. Scorpion. Astrele vă preconizează o zi cumva mai dificilă în ceea ce ține dragoste, popularitate și distracție. Vi se mai pot relefa și unele posturi cumva mai periculoase legate chiar și de proprii copii. Săgetător. Fiți ceva mai atenți în relația cu un bărbat mai înetat din familie. Nu este o zi cu noroc pentru a vă ocupa de treburi domestice mai importante. Mai puteți resimți și o dispoziție afectivă cumva mai ursuză și mohorâtă. Capricorn. Aș trebui să vă arată cumva mai stresați, obosiți și pesimiști. Puteți comunica și într-un mod cumva mai irașibil și sever. Nu aveți parte de o zi potrivită nici pentru studiu și evaluări mai importante. Vărsător. Puteți resimți unele blocaje și limitări însemnate sub raport bănesc financiar. Din nefericire, vi se mai relevă și unele greutăți în a vă relefa talentele, abilitățile și competențele la adevărata valoare a acestora. Pești. Astrele vă relevă cumva mai închistați, aspri și triști. Cam ar fi necesar să căutați să vă depășiți tendințele ursuze și negativiste pentru a nu atrage asupra dumneavoastră unele energii cumva mai dure și ghinioniste. Vineri. Unghiul astral marcant este oferit de sextilul Soarelui de pe Pești cu planeta Jupiter de pe Taur. Această poziție celestă ne vorbește de bucurie, noroc și succes. Berbec. Aș trebui vă arată cumva mai creativ și meditativ. Este o zi potrivită pentru studii și experiențe cumva mai curioase. Puteți beneficia și de oportunitatea unui câștig financiar splendid. Taur. Puteți obține prietenia ori protecția unui bărbat mai influent și respectabil. Veți manifesta și un comportament integru, just, onorabil, înțelept și caritabil. Gemeni. Vi se preconizează un succes încântător în planul carierei. Puteți câștiga și respectul și admirația superiorilor ierarhici. Divinitatea vă va ocroti într-un mod mai deosebit în această zi. Rac. Este un moment foarte bun pentru studiu, evaluări și călătorii mai lungi. Puteți primi și o veste minunată de la mare distanță. Un prieten mai influent și prestigios vă va susține foarte. Leu. Puteți rezolva cu brio o chestiune importantă ce ține de un împrumut ori de o restituire. Totodată veți avea parte și de o imagine bună în ochii societății. Fecioară. În viața de cuplu veți avea parte de ipostaze intense și pasionale. Este o zi de bun augur și pentru afaceri, înțelegeri și soluționări de litigii. Totodată, aștrii zilei vă prezintă și mai spirituali, etici și receptivi sub raport intelectual. Balanță. Vă puteți îmbunătăți major relația cu colegii la locul de muncă. Vi se mai relevă și o ameliorare importantă în planul general al sănătății. Veți beneficia și de o protecție aproape miraculoasă împotriva marilor accidente. Scorpion. Aveți parte de o zi excelentă pentru distracție, relaxare și destindere. În dragoste s-ar prea putea să realizați o cucere fantastică uluitoare. Vi se relevă o zi îmbelșugată și pentru afaceri și treburi de ordin legal sau litigios. Săgetător. Vă puteți baza pe susținerea fermă a unui bărbat mai influent în familie. Este o zi de bun augur și pentru a vă implica în proiecte mari legate de casă. Vi se mai relevă și o remediere majoră în ceea ce ține sănătate. Capricorn. Veți comunica într-un mod mai elocvent și strălucitor. Puteți primi și o veste bună despre sau de la un bărbat cumva mai matur. Totodată veți fi și foarte creativi, entuziaști și populari. Vărsător. În această zi puteți obține un rezultat financiar minunat. Vă veți relefa și cumva mai empatici, sensibili și generoși. Vi se mai preconizează și unele frumoase împliniri în familie. Pești. Astrele vă relevă cumva mai viguroși, capabili, demni, spectaculoși și dominanți. Veți mai relefa și o judecată echilibrată, înțeleaptă și dreaptă. Sâmbătă.
Unghiul astral determinant este oferit de trigonul lunii de pe Scorpion cu planeta Neptun de pe Pești. Această poziție celestă ne vorbește de credință, spiritualitate și sensibilitate. Berbec. Veți resimți o stare emoțională ceva mai echilibrată. Puteți avea parte și de unele mici reușite financiare. Veți relefa și o intuiție grozavă, uneori chiar profetică. Taur. Astfel vă prezint o mai bună înțelegere în viața maritală. Este o zi de succes și pentru afaceri și treburi de ordin legal. Mai puteți obține și prietenia sau protecția unei persoane mai enigmatice. Gemeni. Aștrii zilei vă preconizează o remediere în ceea ce ține sănătate. Raporturile cu colegii la locul de muncă vor fi destul de bune. Este o zi destul de fastă și în plan profesional. Rac. Vi se arată o zi destul de prielnică în viața romantică și raporturile cu proprii copii vor fi destul de pozitive. Vi se mai relevă și o doză înaltă de credință și de spiritualitate. Leu. Vi se preconizează o zi foarte satisfăcătoare în sânul familiei. Astfel vă arată și cumva mai nostalgici și visători. Vi se mai relevă și o formă spirituală de protecție împotriva marilor accidente. Fecioară. Veți comunica într-un mod mai sensibil și elocvent. Veți avea succes și la drumuri scurte. Aștrii zilei vă arată și o împlinire tandră în viața de cuplu. Balanță. Aveți parte de o zi cu spor la bani. Vă mai puteți descoperi și unele talente sau abilități de ordin sensibil ori artistic. Vi se mai poate relefa și o potențială ameliorare sub raportul sănătății. Scorpion. Vă veți prezenta cumva mai sensibil, romantic și protectiv. Veți atrage energii cumva mai speciale asupra dumneavoastră. Este o zi interesantă și pentru speculații financiare. Săgerător. Astfel vă arată foarte creativ și intuitiv. O femeie mai înetată vă poate fi de mare ajutor. Vi se mai relevă și unele evenimente împlinitoare în viața familială. Capricorn. Puteți câștiga prietenia unei femei mai mature, foarte afective și omenoase. Aveți o zi favorabilă și pentru proiecte de grup. Veți comunica cu cei din jur într-un mod cumva mai afectiv și simbolic. Vărsător. Veți beneficia de o doză mai semnificativă de notorietate și poate chiar și de popularitate. Raporturile cu șefii vor fi destul de pozitive. Mai puteți avea și șansa unui câștig material nesperat. Pești. Aveți parte de o zi de bun augur pentru studiu, examinări și călătorii. Puteți primi și o veste plăcută despre ori de la o femeie mai matură, de pe meleaguri străine. Astfel vă relevă și cumva mai spiritual, caritabil și misterioși. Duminică. Evenimentul celest major este redat de cuadratura lunii de pe Săgerător cu soarele de pe Pești, marcând ultimul pătrar al acestui ciclu lunar. Acest eveniment astral ne vorbește de conflicte, necazuri și provocări. Berbec. Puteți resimți o stare mentală destul de încercată, fiindu-vă mai greu să vă concentrați asupra treburilor zilei. Nu este o zi indicată pentru a lua mari decizii. Căutați să nu vă însingurați, să nu vă retrageți din fața vieții. Taur. Vi se preconizează o stare afectivă cumva mai fragilă. Se poate răta și o dezamăgire mai semnificativă din partea unui prieten mai important. Planul dumneavoastră de viitor pot cunoaște unele blocaje. Gemeni. Puteți avea parte de unele minore probleme în viața de cuplu. Nu este o zi cu noroc pentru afaceri, înțelegeri și tranzacții majore. Dacă apare vreun conflict cu șeful, nu amplificați discuția. Rac. Fiți mai atenți cu sănătatea, în special când vine vorba de probleme ce țin de sistemul digestiv, dar și de sân în cazul femeilor. Nu este o zi de bun augur, nici pentru studiu, evaluări și călătorii pe alte meleaguri. Leu. Din păcate, vi se preconizează o zi nu tocmai satisfăcătoare în plan romantic. Se pot ivi și unele mici probleme în relația cu copiii. Astfel vă mai relevă și un risc semnificativ de accidente, deci fiți ceva mai prudenți. Fecioară. Vi se pot ivi unele neplăceri legate de o femeie cumva mai matură din familie. Totodată puteți resimți și o stare afectivă cumva mai instabilă. În viața de cuplu puteți cunoaște unele conflicte chiar destul de grave. Balanță. Încercați să fiți ceva mai clar și limpezi în comunicare, în discurs. Puteți primi și o veste mai puțin fericită despre sau de la o femeie mai înetate. Vi se mai pot prezenta și unele probleme de sănătate mai serioase. Scorpion. Puteți avea parte de unele mici probleme de ordin material financiar. În viața romantică vi se pot prezenta unele evenimente cam tensionate. Nu vă este o zi fastă nici pentru întreceri și competiții. Săgerător.
astfel vă arată mai hipersensibili, volatili și cam neserioși. Se prea poate ca astăzi să intrați și în unele mici încurcături. Vi se mai pot releva și unele probleme mai importante legate de un bărbat mai matur din familie. Capricorn. Puteți resimți o stare psihică cumva mai slăbită, mai afectată. Fiți ceva mai atenți și cu sănătatea. Optați pentru mai mult echilibru, fidelitate și onestitate în comunicare, în discurs. Vărsător. Vi se pot înfățișa unele mici probleme în relația cu o prietenă mai în vârstă. Nu este o zi fastă pentru mari evenimente publice. Puteți resimți și unele dificultăți mai importante legate de bani, de resurse. Pești. Din nefericire, reputația dumneavoastră ar putea avea de suferit în această zi. Se mai pot ivi și unele dificultăți legate de părintele gen opus. Aștrii vă arată și cumva mai aroganți și dificili. Dragii mei, cam acestea au fost în mare ca și interpretare aspectele celeste astrologice pentru săptămâna luni 26 februarie, duminică 3 martie 2024. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și pentru interes și vă rog să nu uitați că astrele doar predispun, însă omul mereu dispune. Vă mulțumesc din nou, la revedere!